unele lucruri pur și simplu le facem prea devreme. Și când realizăm că le-am făcut prea devreme, e prea târziu. Gol am proaspăt tipic, nu-i pasă de nimic. Puștii s-au regăsit din prima, știu exact ce zic. Adolescența asta, lipsa de comunicare îl fac pe puși să se îndepărteze de casă tot mai tare. Participă la prima combinație adevărată, face un ban grămadă ilegal pentru prima dată. E delicată situația în care se află puștanul, că a prins gustul și vede cât de ușor produce banul. Mintea-i stă fixată pe bani, se gândește la îmbârdeli. Munca-i pentru fraiere, el se gândește la ciordeli, la șmenuieli. Dar puștiu habar nu are că mai e o mică treaptă până intră în închisoare. A prins gustul și-l doare în pulă de părerea ta sau de părerea mea sau de oricine-și dă cu părerea. El vrea să-și producă berea, țoalele și tutunul și-mi contrazice versurile făcând pe nebunul. Unii se grăbesc, alții o iau lejer, fiecare știe că vrea să iese din cartier. Unii dau din numeri, dar alții știu că dacă nu pleacă azi, mâine e prea târziu. Unii s-au hotărât să plece, să facă pasul, fiindcă mai târziu sigur o să sune ceasul. Dacă ai rămas cumva singur și e pustiu, dă-ți seama singur că e prea târziu. Sunt absolut sigur că e prea devreme să înțeleagă, fiindcă e la vârsta la care nu știe ce să aleagă. E confuz, fiindcă toți tovarășii lui golănesc, și dacă nu face la fel și el sigur îl gonesc. Îl prostesc, îl folosesc, îl bagă săgeată, dar el e mândru că are și el un loc în brigadă. N-ai cum să explici că o să-și rateze viața așa, dacă vorbești prea multe și